Film de groază la spitalul din Sibiu. Asta este descrierea făcută de o fostă angajată care a lucrat la terapie intensivă. Ea a făcut mărturii cutremurătoare despre modul în care bolnavii de COVID-19 ajunși în stare gravă au fost legați, sedați și ignorați de cadrele medicale. Vorbesc despre acest subiect cu Laura Buciu. Bună dimineața, Laura! Spune mai multe despre situația de acolo, te rog. Bună dimineața! Ceea ce spune femeia apare desprins dintr-un film de groază derulat în spatele unor uși închise, unde teoretic oamenii se duc să se vindece. Pacienții care nu aveau rude care să vină la ușa modularului unde funcționa ATI COVID erau practic oamenii nimănui. Aveau dreptul să păstreze în terapie intensivă doar telefonul. Dar și această favoare, cu ghilimelele de rigoare, a fost eliminată când unul dintre bolnavi, din Hunedoara, ar fi sunat acasă la două noapte și ar fi spus fiicei că nimeni nu l-a întrebat într-o zi, nici măcar dacă este sete. De atunci, deși pacienții aveau telefonul, nu erau ajutați să-și îl încarce. Astfel că lor li se rupea legătura cu realitatea, cu rudele și nu puteau spune nimic din ceea ce se întâmpla în modulul de terapie intensivă COVID. Laura, spune-mi ce se întâmplă acum? Ce urmează? Știm că la spital se face o cercetare internă. Ministrul Sănătății a luat decizia să trimită corpul de control și inspecția sanitară de stat la Sibiu și în paralel procurorii au deschis un dosar penal pentru omor. Ceea ce vreau să-ți spun este că, deși informațiile inițiale erau că faptele s-au produs în perioada în care Sibiul era în carantină, femeia care a renunțat la jobul de la Spitalul Județean de Urgență spune clar că totul s-a petrecut de curând, din decembrie până în februarie. Iar din 11 ianuarie, Spitalul Județean de Urgență a avut, până în 11 ianuarie, Spitalul Județean de Urgență Sibiu a avut conducere militară.